Salut, visător obosit! Astăzi vei păși într-o lume despre care nimeni nu ți-a vorbit vreodată, un loc unde frumusețea este doar suprafața, iar prețul fiecărui zâmbet este invizibil, dar greu. Vei simți, vei respira și poate chiar vei auzi ce înseamnă să trăiești ca o geisha, nu prin filme sau legende, ci din interiorul corpului și al minților. Căutarea nopții de somn perfecte s-a încheiat. Explorează latura întunecată, intrigantă și surprinzător de umană a diferitelor momente din trecut. Lasă cronicile trecutului să-ți ghideze visele. Abonează-te, relaxează-te și lasă istoria să te poarte. Respiră adânc, visător obosit. Călătoria este pe punctul de a începe. Te trezești înainte de primul raz de soare. Tatamiul încă rece sub picioarele tale delicate, încălțate cu clăpari de lemn. Aerul umed pătrunde în corp, aducând cu el mirosul lemnului vechi, al tămâiei arse în camerele vecine și al orezului uscat rămas de la noaptea precedentă. Fiecare mișcare cere efort. Corpul încă greu de somn, mușchii tensionați și pielea înghețată de frig. Degetele tale, învelite în mănuși de mătase, ating podeaua aspră, amintindu-ți că nimic aici nu a fost făcut pentru confortul modern. Sunetul vântului care trece prin ferestrele de hârtie răsună pe holul îngust, amestecându-se cu scârțâitul îndepărtat al ușilor care încă se închid. Un miros de pește uscat și alge, păstrate în vase de lut, invadează nările și aduce în minte lipsa micului dejun. Simți greutatea foamei acumulate, stomacul strângându-se, în timp ce îți observi reflexia în mica oglindă de bronz. Machiajul de ieri, deja întărit, formează crăpătul pe fața ta, amintindu-ți că fiecare detaliu al înfățișării trebuie controlat. Mergi încet către micuța spălătorie, unde apa rece îți atinge mâinile și antebrațele. Daie un lux rar. Astăzi, ca în multe alte zile, doar îți umezești fața și încerci să îndepărtezi transpirația și praful nopții trecute. Insectele care locuiesc în crăpăturile tatamiului nu se interesează de graba ta. Unele se plimbă pe podea, altele zboară aproape de lampa de ulei, perturbându-ți concentrarea. Îți strângi din dinți. Simți durerea călcâiului, rănit de claparul care insistă să strângă, dar nu îl poți da jos, ritualul nu permite. Hainele pe care le porți sunt grele și greu de purtat. Kimonoul se înfășoară în jurul corpului, restrângând fiecare pas. Fiecare nod al obiului trebuie să fie exact. O greșeală poate strica postura și prezentarea viitoare. Respira adânc și simți mătase frecându-se de pielea obosită, amintindu-ți că confortul este doar o iluzie îndepărtată. În timp ce ajustezi ultimele detalii ale părului, observi contrastul dintre lumea ta și lumea modernă pe care nu o vei cunoaște niciodată. Lumină electrică, bei zilnice, haine ușor de purtat. Aici, fiecare gest este exersat, fiecare mișcare încărcată de scop. Frigul, foamea și disconfortul nu sunt simple obstacole, ci parte din ceea ce modelează disciplina și eleganța ta. Prima masă a zilei constă în orez umed, o bucată de pește uscat și puțin ceai verde. Mestegi încet, simțind fiecare textură și aromă, în timp ce te gândești la repetițiile ce vor urma, muzică, dans, etichetă. Fiecare senzație fizică se amestecă cu presiunea de a menține perfecțiunea. O clipă de neatenție, o greșeală în mișcarea mâinii sau o privire pierdută și tot efortul ar putea fi în zadar. Respira adânc și simți tensiunea acumulată în corp, mușchii dureroi, greutatea clăparilor, frigul lemnului, foamea și oboseala. Totuși, există un fir de așteptare. Ziua care începe este și o oportunitate de a exercita grație, disciplină și artă. Ești pregătită, chiar dacă lumea din jurul tău este dură și necruțătoare. Fiecare mic detaliu contează, iar fiecare pas pe care îl faci este o promisiune tăcută de control, frumusețe și supraviețuire în acest univers vechi și riguros. Ziua a început și simți că rutina ce va urma va fi un dans constant între disciplină, durere, plăcere estetică și rezistență fizică. Totul în timp ce soarele încă se ascunde după munții îndepărtați, promițând că, în ciuda durității prezentului, ceva mai mult urmează să vină. Capitolul 2. Secretul murdar al kimonoului perfect, durere și disciplină ascunse. Te miști prin cameră cu prudență, fiecare pas măsurat, fiecare gest studiat. Kimonoul pe care îl porți pare frumos pentru ochiul celor din afară, dar fiecare pli, fiecare nod al obiului este o capcană de durere și restricție. Mătasea alunecă peste pielea sensibilă, dar nu aliniază tensiunea din umeri,
încheieturi și talie. Simți degetele pulsând în timp ce ajustezi nodul încă o dată, iar clapărul de lemn îți rănește constant călcâiul. Este un memento tăcut. Perfecțiunea are un preț ridicat. Aroma orezului proaspăt fiert umple aerul, dar abia reușești să te bucuri de ea. Foame pulsează în stomacul tău, o prezență constantă care se amestecă cu disconfortul kimonoului și al clăparilor. Vântul rece intră prin ușa de hârtie, aducând mirosul umed al lemnului și al mușchiului care crește în colțurile holului. Observi că fiecare sunet este amplificat. Scârțitul tatamiului, șapta îndepărtată a altor geișe, clinchetul fin al unei piese de prea altei ucenice. Totul face parte din ritual, iar fiecare detaliu necesită atenție. Un pas greșit, un gest neglijent, și ai fi corectată imediat, adesea prin durere fizică sau umilință tăcută. Ajungând în camera destinată, te așezi în fața micii oglinzi de bronz. Corpul încă rigid de frigul dimineții. Camera este tăcută, cu excepția scârțiitului tatamiului sub picioarele tale și a șuieratului vântului prin crăpăturile ușii de hârtie. Părul tău lung și greu se răspândește peste poală ca un mantou indisciplinat, cerând atenție totală. Mai întâi, separ cu grijă șuvițele, simțind fiecare nod și vârf rupt. Fiecare smucitură a pieptenului provoacă o durere ușoară, dar insistentă, amintind că perfecțiunea cere sacrificiu. Pentru ca cofura să-și păstreze forma impecabilă, aplici stratul de ceară de păr, bine tăsălabura, și pudră de orez, întinzându-le cu grijă cu degetele. Aroma dulce și uleiosă a cerii se amestecă cu mirosul lemnului și tatamiului, creând o atmosferă aproape sufocantă. La fiecare șuviță prinsă, simți cum părul se întărește sub efectul cerii și pudrei, formând o structură rigidă, aproape sculpturală. Cocul trebuie să rămână ferm pe tot parcursul zilei, fără să cedeze, chiar și în timp ce te miști, dansezi sau te apleci. Cel mai mic alunec nu poate strica ore întregi de muncă și compromite aspectul tău în fața altor geișe sau clienți. Agrafele și ornamentele grele apasă pe scalp, provocând mici junguri, în timp ce fiecare fir este atent, înfășurat și fixat. Rezultatul final este o operă de artă aproape imobilă. Părul este atât de rigid încât pare solid, fiecare curbă și spirală controlate cu precizie chirurgicală. Respira adânc, simțind greutatea și rigiditatea de pe cap, conștientă că vei purta această structură ore întregi, amintindu-ți la fiecare mișcare de disciplina și perfecțiunea cerută de arta ta. Chiar și senzația de disconfort, frig și durere se amestecă cu sentimentul de control și putere estetică. Cofura este o armură, un prim strat al măștii pe care va trebui să o susții în fața lumii. Și această perfecțiune rigidă nu este doar aspect, este baza întregii tale credibilități și respect în viața pe care ai ales-o sau care ți-a fost impusă. Cu cocul în cele din urmă ferm și rigid pe cap, te pregătești să aplici machiajul, al doilea strat al măștii care va transforma fața ta într-o operă de artă. Fiecare gest necesită concentrare absolută, frumusețea trebuie să fie impecabilă, uniformă, aproape inumană, fără spațiu pentru greșeni. Încet cu baza albă, oșiroi, întinzând-o cu grijă pe față și gât. Pudra este rece la tingere și uscată, acoperind pielea ca un strat de porțelan. Pe măsură ce treci pensula sau degetele, simți textura fină răspândindu-se, uneori adunându-se în colțurile nasului sau pe liniile gurii, amintindu-ți că chiar și cea mai mică greșeală va fi vizibilă. Senzația este ciudată. Fața se întărește sub pudră, aproape ca și cum o mască ar fi fost modelată peste pielea ta. Să respiri adânc devine o sarcină delicată. Orice mișcare bruscă poate întinde sau crăpa baza. Apoi retușezi sprâncenele, desenând linii întunecate și precise cu cărbune sau pigment tradițional. Fiecare linie este calculată, simetrică, fără defect, amintindu-ți că orice imperfecțiune ar strica armonia perfectă. După aceea, aplici rujul roșu intens, împărțind buza superioară și inferioară cu precizie chirurgicală. Pigmentul este gros și se fixează inegal dacă nu acorzi atenție totală, așa că respiri încet, aproape blocând corpul întreg, pentru a te asigura că nuanța rămâne uniformă. Ochii primesc ultimul strat de detaliere, tuș negru și umbre subtile care alungesc privirea. Fiecare linie trebuie să pară naturală, dar este rezultatul orelor de practică. Cele mai mici remurături ale mâinii sau distrageri pot compromite totul. Simți cum căldura urcă pe față, amestecată cu tensiunea. Machiajul nu este doar estetic, ci disciplină fizică și mentală.
La final, respiră adânc și observ că fața ta, acum rigidă și pictată, a devenit aproape de nerecunoscut. Pielea este acoperită de pudră, duza roșie impecabilă, sprâncenele definite, iar ochii transformați. Masca este completă, transmite grație, disciplină, frumusețe și secret, în timp ce ascunde oboseala, foamea și durerea pe care le simți. Efectul este aproape incomod, pielea rigidă, grea, fiecare gest al feței limitat de pudră și pigmenți. Dar așa trebuie să fie, perfecțiunea este cerută, vizibilă, nemiloasă. Și știi că, atunci când clienții te vor pri sau alte geișe îți vor observa mișcările, această mască va fi tot ce vor vedea, fără indicii despre ce simți în interior. Cu cocul în cele din urmă ferm și rigid pe cap, te pregătești să aplici machiajul, al doilea strat al măștii care va transforma fața ta într-o operă de artă. Fiecare gest cere concentrare absolută, frumusețea trebuie să fie impecabilă, uniformă, aproape inumană, fără spațiu pentru greșeli. Încep cu baza albă, oșiroi, întinzând-o cu grijă pe față și gât. Pudra este rece la atingere și uscată, acoperind pielea ca un strat de porțelan. Pe măsură ce treci pensula sau degetele, simți textura fină răspândindu-se, uneori adunându-se în colțurile nasului sau pe liniile gurii, amintindu-ți că până și cea mai mică greșeală va fi vizibilă. Senzația este ciudată. Fața se întărește sub pudră, aproape ca și cum o mască ar fi fost modelată peste pielea ta. Să respiri adânc devine o sarcină delicată, orice mișcare bruscă poate întinde sau crăpa baza. Apoi retușezi sprâncenele, desenând linii întunecate și precise cu cărbune sau pigment tradițional. Fiecare linie este calculată, simetrică, fără defect, amintindu-ți că orice imperfecțiune ar strica armonia perfectă. Urmează rujul roșu intens, elementul cel mai iconic și puternic al machiajului. Ții pensula sau bastonașul ferm, știind că nuanța vie nu este doar estetică, este disciplină, statut și identitate. Mai întâi traseze conturul cu precizie aproape chirurgicală, definind arcul lui Cupidon și fiecare curbă a buzei inferioare. Apoi umpli fiecare centimetru, presând ușor pentru ca pigmentul să se fixeze. Rujul este dens, ceros și greu, la uscare, duzele devin rigide, limitând mișcările. A zâmbi, a vorbi sau chiar a respira adânc necesită grijă, pentru că orice gest greșit poate pata culoare intensă. Roșul, viu și aproape fluorescent pe pielea albă a bazei, creează un impact vizual imediat, atrăgând atenția și consolidând perfecțiunea măștii. Simți greutatea psihologică și fizică. Rujul este un memento constant al disciplinei și necesității unei perfecțiuni nemilose. În cele din urmă, aplici straturi mici de retuș cu pensula fină, verificând fiecare curbă, fiecare centimetru, asigurându-te că nu există pete sau imperfecțiuni. Fața este acum transformată, piele albă și rigidă, buze roșii și ferme, sprâncene definite și os conturați. Masca este completă, comunicând grație, control, frumusețe și secret, în timp ce ascunde foamea, oboseala și durerea pe care le simți în interior. Efectul este aproape inconfortabil, fiecare gest al feței limitat de pudră și pigmenți, rujul întări făcând duzele grele, aproape nemișcate. Dar așa trebuie să fie, perfecțiunea este cerută, vizibilă și nemilosă. Și știi că, atunci când clienții te vor pri sau alte geișe te vor observa, această mască va fi tot ce vor vedea, fără indicii despre ce simți în interior. Cu părul și machiajul în cele din urmă pregătite, te pregătești să îmbraci kimonoul, ultimul strat vizibil al transformării tale. Hainele, frumoase și elegante pentru ochiul privitorului, sunt o armură tăcută, rigidă și grea, cerând atenție și precizie încă de la primul contact. Prinzi țesătura de mătase, simțindu-i greutatea și textura. Desfășurând kimonoul pe umeri, observi că fiecare plit trebuie să fie exact. Orice aliniere greșită va compromite postura și simetria corpului. Țesătura rece atinge pielea, alunecând ușor înainte de a fi ajustată, iar tu simți tensiunea în brațe în timp ce treci pânzele și le ții la loc. Obiul fâșialată care înconjoară talia este cel mai provocator moment. Îl înfășori și strângi cu putere, ajustând cu grijă pentru a rămâne ferm, aproape ca o centură care restricționează respirația și mișcările. Greutatea kimonoului și a obiului apasă pe piept, talie și spate, amintindu-ți că confortul este un lux pe care nu îl ai.
Fiecare gest pentru a lega nodul final necesită echilibru și forță și simți mușchii trunchiului și ai brațelor arzând în timp ce te asiguri că totul este impecabil. Rezultatul este un corp complet controlat. Fiecare pas, fiecare aplecare, fiecare gest al brațului sau mâinii este limitat de țesătura grea și de nodul strâns al obiului. Respira adânc, conștientă că această restricție este necesară pentru postura corectă și pentru eleganța cerută în repetiții și prezentări. Mișcarea naturală a corpului dispare, înlocuită de gesturi controlate, precise, aproape coregrafiate încă de la primele ore ale dimineții. În timp ce ajustezi ultimele detalii, simți frigul dimineții contrastând cu căldura efortului fizic. Țesătura kimonoului freacă pielea în puncte care provoacă disconfort ușor. Rigiditatea kimonoului și greutatea obiului îți amintesc constant de disciplina care susține aspectul tău impecabil. Chiar dacă nimeni nu vede, simți fiecare restricție, fiecare presiune, fiecare mică durere cauzată de această armură care este în același timp protecție și închisoare. Când înșirăși și termini, te privești în oglindă, părul rigid, machiajul impecabil și kimonoul perfect ajustat creează o figură de grație și putere estetică. La exterior, totul pare perfect. În interior, simți greutatea țesăturii, rigiditatea buzelor și a părului, presiunea obiului și efortul constant de a menține postura. Aceasta este viața unei geishe, frumusețe dobândită prin durere, disciplină și control absolut asupra propriului corp. Cu părul, machiajul și kimonoul în cele din urmă ajustate, te îndrepți spre micuțul spațiu rezervat pentru micul dejun. Corpul încă resimte greutatea kimonoului, rigiditatea cocului, greutatea psihologică și fizică a rujului și a pudrei de pe față. Fiecare pas cere grijă, orice mișcare bruscă ar putea desalinia ore întreg de pregătire. Aroma de orez proaspăt fiert și de pește uscat invadează aerul, amestecându-se cu mirosul mai subtil al ceaiului verde. Este o senzație dulce amăruie. Simți foame, dar știi că masa va fi mică și frugală. Gustul simplu al orezului umed și al peștelui, mestecat încet, contrastează cu luxul vizual al kimonoului și perfecțiunea fezii pictate. Fiecare mușcătură este controlată meticulos, fără grabă, aproape ca un ritual. Căldura ceaiului verde pătrunde pe gât, aducând un ușor confort temporar faimei și uscăciunii cauzate de pudra de orez de pe față. Dar senzația de restricție rămâne. Obiul strâns încă limitează mișcările trunchiului, kimonoul greu apasă fiecare mușchi, iar duzele roșii și rigide fac dificilă mâncarea naturală. Amesteca, înghit și respira simultan cere concentrare, amintindu-ți că totul trebuie să pară grațios și controlat. În timp ce mănânci, observi disciplina tăcută a rutinei. Nimic nu este întâmplător. Chiar și foamea face parte din antrenamentul de rezistență. Fiecare gest este învățat să pară natural, elegant, dar să suporte rigiditatea corpului și presiunea psihologică de a menține perfecțiunea exterioară. Masa simplă este aproape un test de răbdare și autocontrol. La final, pui bolul mic și bețele la locul lor corect, observând că fiecare detaliu contează. Mirosul peștelui uscat rămâne încă pe mâini, amestecat cu aroma uleiului de păr și subtilitatea pudrei de orez. Respira adânc, simțind corpul parțial ușurat de energia minimă a mâncării, dar încă purtând greutatea kimonoului, a obiului, a cocului și a machiajului perfect. Ziua abia începe și știi că în curând va fi timpul pentru repetiții și practică muzică, dans și etichetă unde fiecare mișcare va fi observată, fiecare gest evaluat. Dar, pentru moment, există o mică pauză, un instant silențios pentru a simți, chiar și pentru scurt timp, contrastul dintre confortul unei mese minime și disciplina absolută care modelează întreaga ta existență. Și antrenamentele? Antrenamentele geishelor ar face orice soldat să se rușineze. După ore în care suporți greutatea kimonoului, rigiditatea cocului și duritatea rujului, trebuie să supui corpul și mintea la mișcări precise, coregrafii interminabile și disciplină aproape militară. Te ridici din micuțul spațiu unde ai luat masa, simțind kimonoul greu și obiul strâns apăsând fiecare mușchi al trunchiului. Pașii sunt lenți, calculați. Fiecare gest trebuie să pară natural, dar este rezultatul anilor de antrenament tăcut. Mereu pe hol, ascultând scârțitul tatamiului rece sub picioare și șuieratul vântului prin crăpăturile ușilor de hârtie. Fiecare sunet este amplificat de liniștea dimineții, amintindu-ți că orice greșeală va fi observată.
Pe măsură ce te apropii de sala de repetiții, mirosul lemnului lustruit și al instrumentelor de muzică, amestecat cu aroma reziduală a uleiului de păr și pudrei de orez, îți invadează nările. Inima îți bate puțin mai repede, nu de frică, ci de anticipare. Disciplina zilei este pe care să înceapă, iar fiecare mișcare va fi evaluată, fiecare pas conturizat. Respira adânc, ajustă postura, simți din nou greutatea kimonoului și rigiditatea cocului. Corpul încă doare, dar masca rămâne impecabilă. Ești pregătită pentru prima provocare a zilei. Încălzirea și postura, antrenamentul care pregătește fiecare mușchi pentru ore întregi de perfecțiune și control absolut. Intrând în sala de repetiții, simți frigul tatamiului sub picioarele goale și greutatea kimonului apăsând fiecare mușchi. Cocul rigid pe capare și mai greu după mersul pe hol, iar rujul întărit limitează ușor mișcările gurii. Fiecare pas cere grijă, amintindu-ți că aparența grației trebuie menținută chiar înainte de începerea antrenamentului. Instructorul dă startul încălzirii și încerci să te întinzi încet, simțind fiecare mușchi cum se plânge. Umerii tensionați, brațele dureroase și spatele rigid din cauza kimonului cer concentrare totală pentru a nu pierde postura. Fiecare respirație este controlată, limitată de obiul strâns și presiunea kimonoului. Frigul tatamiului contrastează cu căldura care urcă prin corp pe măsură ce mușchii lucrează, amintindu-ți că efortul va fi constant pe tot parcursul zilei. Executi mișcări simple, dar precise, aplecări, rotații ale trunchiului, întindere ale brațelor și picioarelor. Kimonoul limitează amplitudinea, forțând mușchii să compenseze și crescând tensiunea. Chiar și respirația profundă necesită atenție. Orice neglijență ar putea compromite echilibrul corpului sau ar desalinia postura deja rigidă. În timp ce te întinzi, simți mici junguri de durere în scalp cauzate de coc, iar greutatea ornamentelor se mișcă ușor, amintindu-ți că fiecare gest este limitat și calculat. Tensiunea este fizică și mentală. Simți fiecare centimetru al corpului prins, dar trebuie să menții aparența de ușurință și eleganță. Încălzirea nu este doar pentru pregătirea mușchilor. Este un antrenament tăcut pentru obișnuirea corpului cu rigiditatea, durerea și disciplina pe care rutina le impune. Fiecare mișcare limitată, fiecare întindere inconfortabilă, fiecare jung de durere servește pentru a învăța că perfecțiunea nu este naturală. Ea se obține prin efort absolut, concentrare și rezistență tăcută. Intri în sala de repetiții, simțind frigul tatamiului sub tălpile goale și greutatea kimonoului apăsând fiecare mușchi. Cocul rigid pe cap pare și mai greu după mersul pe coridor, iar rujul întărit limitează ușor mișcările gurii. Fiecare pas cere atenție, amintindu-ți că aparența grației trebuie menținută chiar înainte de începerea antrenamentului. Instructorul dă startul încălzirii și încerci să te întinzi încet, simțind fiecare mușchi cum se plânge. Umerii tensionați, brațele dureroase și spatele rigid din cauza kimonului cer concentrare totală pentru a nu pierde postura. Fiecare respirație este controlată, limitată de obiul strâns și de presiunea kimonoului. Frigul tatamiului contrastează cu căldura care urcă prin corp pe măsură ce mușchii lucrează, amintindu-ți că efortul va fi constant pe tot parcursul zilei. Executi mișcări simple, dar precise, înclinări, rotații ale trunchiului, întindere ale brațelor și picioarelor. Kimonoul limitează amplitudinea, forțând mușchii să compenseze și crescând tensiunea. Chiar și respirația profundă necesită atenție. Orice neglijență ar putea compromite echilibrul corpului sau ar desalinia postura deja rigidă. În timp ce te întinzi, simți mici junguri de durere în scalp cauzate de coc, iar greutatea ornamentelor se mișcă ușor, amintindu-ți că fiecare gest este limitat și calculat. Tensiunea este fizică și mentală. Simți fiecare centimetru al corpului prins, dar trebuie să menții aparența de ușurință și eleganță. Încălzirea nu este doar pentru pregătirea mușchilor. Este un antrenament tăcut pentru obișnuirea corpului cu rigiditatea, durerea și disciplina pe care rutina le impune. Fiecare mișcare limitată, fiecare întindere inconfortabilă, fiecare jung de durere servește pentru a învăța că perfecțiunea nu este naturală. Ea se obține prin efort absolut, concentrare și rezistență tăcută. Încălzirea s-a încheiat, dar corpul încă simte greutatea kimonoului și presiunea obiului strâns. Fiecare mușchi care se plânge discret amintește că efortul fizic nu s-a terminat. Te poziționezi în centrul tatamiului, conștientă de greutatea cocului rigid și de rigiditatea rujului.
pregătită să transforme efortul în eleganță. Instructorul începe practica dansului. Pașii, care par simpli la prima vedere, cer coordonare absolută, echilibru și control al întregului corp. Fiecare mișcare a brațului, fiecare înclinare a trunchiului, fiecare pas al picioarelor trebuie să fie precis. Tatamiul rece sub tălpile sensibile amplifică senzația fiecărui deplasament, fiecare impact. În timp ce dansezi, simți kimonoul apăsând pe umeri, obiul strângând talia și limitând amplitudinea fiecărui gest. Mușchii picioarelor și ai spatelui ard discret, iar pe călcâi apar mici bășici și râng provocate de purtarea constantă a tamancilor. Transpirația începe să curgă pe ceafă, amestecându-se cu mirosul de pudră de orez și ulei de păr. Efortul nu este doar fizic. Fiecare mișcare cere să menții fața serenă, privirea calmă, masca perfectă care ascunde oboseala, durerea și disconfortul. A zâmbu sau a încrunta sprâncenele nu este permis. Expresia trebuie controlată, elegantă, aproape inumană. Corpul doare, dar perfecțiunea trebuie să pară naturală, fluidă, fără urme ale efortului tăcut pe care fiecare gest îl cere. Dansul devine aproape hipnotic, repetări interminabile, corecții constante ale instructorului, ajustări minuțios ale posturii și ale mâinilor. Fiecare gest greșit este corectat cu precizie, uneori printr-o atingere fermă pe umăr sau prin ghidaj strict al mâinii. Tensiunea este fizică și mentală. Corpul protestează, dar disciplina transformă fiecare durere într-un pas controlat, fiecare oboseală în grație calculată. Când prima secvență se încheie, respira adânc, simțind căldura urcând prin corp și greutatea kimonoului apăsând și mai mult. Transpirația curge pe față, dar rujul și machiajul rămân intacte, rigizi, ca și cum ar face parte din corpul însuși. Fiecare pas, fiecare înclinare, fiecare gest întărește faptul că viața unei geishe este o fuziune de durere, disciplină și perfecțiune estetică și că masca, oricât de incomodă ar fi, nu poate da greș niciodată. Încălzirea s-a încheiat, dar corpul încă simte greutatea kimonoului și presiunea obiului strâns. Fiecare mușchi care se plânge discret amintește că efortul fizic nu s-a terminat. Te poziționezi în centrul tatamiului, conștientă de greutatea cocului rigid și de rigiditatea rujului, pregătită să transforme efortul în eleganță. Instructorul începe practica dansului. Pașii, care la prima vedere par simpli, cer coordonare absolută, echilibru și control asupra întregului corp. Fiecare mișcare a brațului, fiecare înclinare a trunchiului, fiecare pas al picioarelor trebuie să fie precis. Tatamiul rece sub tălpile sensibile amplifică senzația fiecărui deplasament, fiecare impact. În timp ce dansezi, simți kimonoul apăsând pe umeri, obiul strângând talia și limitând amplitudinea fiecărui gest. Mușchii picioarelor și ai spatelui ard discret, iar pe călcâi apar mici bășici și râng provocate de purtarea constantă a tamancilor. Transpirația începe să curgă pe ceafă, amestecându-se cu mirosul de pudră de orez și ulei de păr. Efortul nu este doar fizic. Fiecare mișcare necesită să menții fața serenă, privirea calmă, masca perfectă care ascunde oboseala, durerea și disconfortul. A zâmbu sau a încrunta sprâncenele nu este permis. Expresia trebuie controlată, elegantă, aproape inumană. Corpul doare, dar perfecțiunea trebuie să pară naturală, fluidă, fără urme ale efortului tăcut pe care fiecare gest îl cere. Dansul devine aproape hipnotic, repetări interminabile, corecții constante din partea instructorului, ajustări minuțioase ale posturii și ale mâinilor. Fiecare gest greșit este corectat cu precizie, uneori printr-o atingere fermă pe umăr sau prin ghidaj strict al mâinii. Tensiunea este fizică și mentală. Corpul protestează, dar disciplina transformă fiecare durere într-un pas controlat, fiecare oboseală în grație calculată. Când prima secvență se încheie, respira adânc, simțind căldura urcând prin corp și greutatea kimonoului apăsând și mai mult. Transpirația curge pe față, dar rujul și machiajul rămân intacte, rigizi, ca și cum ar face parte din corpul însuși. Fiecare pas, fiecare înclinare, fiecare gest întărește faptul că viața unei geishe este o fuziune de durere, disciplină și perfecțiune estetică, iar masca, oricât de incomodă ar fi, nu poate da greș niciodată. După dans, simți mușchii încă arzând, kimonoul greu și obiul apăsând fiecare centimetru al trunchiului. Dar nu există odihnă.
Acum este timpul să stăpânești instrumentele muzicale. Koto, shamisen și flautul așteaptă pe tatami, tăcute, gata să-ți testeze coordonarea și răbdarea. Te apropii de Koto, simțind frigul lemnului sub degete. Fiecare coardă vibrează la atingerea ta, cerând o presiune exactă, nici prea ușoară, nici prea puternică. Un sunet greșit strică armonia, iar instructorul nu lasă să treacă. Degetele, sensibile și obosite de repetițiile de dans, dor la apăsarea corzilor, dar precizia este obligatorie. Fiecare notă este măsurată, fiecare pauză studiată. Apoi, shanisenul, 3 corzi grele care cer mișcări repetate și puternice. Mâna dreaptă ține paleta rigidă, lovind fiecare coardă cu forță calculată. Brațul obosește rapid, umerii dor, dar faza trebuie să rămână senină, elegantă, fără semne de oboseală. Tensiunea este fizică și mentală. Perfecțiunea nu ține doar de muzică, ci și de menținerea unei aparențe de ușurință și control absolut. Flautul cere respirație controlată, rezistență și postură impecabilă. Fiecare notă necesită suficient aer, iar rujul întărit limitează ușor deschiderea buzelor, făcând sarcina și mai dificilă. Simți fiecare mușchi al feței lucrând, fiecare mișcare a corpului sincronizată cu muzica, fiecare respirație calculată pentru a susține melodia perfectă. În timp ce exersezi, percepi fuziunea sunetelor din încăpere, trosnetul corzilor, scârțitul ușor al tatamiului, șapta vântului printre ușile de hârtie. Totul pare amplificat, fiecare greșeală mai evidentă, fiecare succes mai satisfăcător. Corpul, încă prins în rigiditatea kimonoului și presiunea obiului, învață să reziste durerii și oboselii, transformând efortul fizic în perfecțiune estetică. La finalul ședinței, respiri adânc, simțind cum transpirația îți curge pe gât și pe spate, amestecată cu mirosul de pudră de orez și ulei de păr. Muzica este impecabilă, dar știi că antrenamentul nu s-a încheiat. Fiecare gest, fiecare notă, fiecare pas al zilei întărește faptul că viața unei geishe este un dans continuu între durere, disciplină și frumusețe. După ore de dans și practică muzicală, te ridici, simțind corpul greu din cauza kimonoului, obiul strâns și mușchii încă arzând de efortul fizic. Dar nu există timp de odihnă. Acum este momentul ritualurilor de etichetă, partea rutinei care transformă disciplina în prezență, iar prezența în fascinație. Te apropii de micul suport pentru ceai. Fiecare pas este măsurat. Tălpile ating tatamiul rece cu delicatețe calculată. Postura este dreaptă, mâinile poziționate cu o precizie aproape chirurgicală. Cel mai mic dezechilibru ar putea rupe grația și eleganța cerute încă din prima dimineață de antrenament. Ținând bolul de ceai, simți greutatea porțelanului amestecată cu tensiunea din degete și încheieturi. Gestul de a oferi băutura trebuie să fie lent, deliberat, fără tremur, dar pare imposibil să nu lași ca fiecare mușchi obosit să dezvăluie efortul. Căldura lichidului străbate ceramica, iar tu simți contrastul dintre fluiditatea băuturii și rigiditatea propriului corp, amintindu-ți că perfecțiunea nu este confortabilă. În timp ce exersezi plecările și primirea clienților imaginari, observi că fiecare înclinare implică o coordonare complexă, kimonoul apăsând pe umeri, obiul restrângând talia, cocul rigid limitând gâtul. Capul trebuie să se încline exact, brațele să urmeze mișcarea cu fluiditate, mâinile să rămână delicate și serene. Totul în timp ce menții expresia calmă, grațioasă și controlată. Exercițiul este tăcut, dar intens. Fiecare gest este evaluat de instructor, fiecare detaliu observat, fiecare mișcare repetată până când perfecțiunea devine aproape automată. Transpirația curge pe spate, amestecată cu parfumul uleiului de păr și pudrat de orez de pe piele. Durerea din călcâie pulsează la fiecare pas, iar mușchii trunchiului și brațelor ard sub efortul continuu. Tensiunea mentală este constantă. La exterior, par calmă, elegantă, impecabilă. În interior, simți oboseala, presiunea kimonoului și epuizarea acumulată în orele de antrenament. Fiecare gest de servire, primire sau salut al clienților este un test acut de rezistență fizică, control emoțional și disciplină absolută. Când ședința se încheie, respiri adânc, simțind amestecul de ușurare și tensiune încă prezent în corp. Fiecare mic gest de etichetă amintește că, pentru o geisha, frumusețea și grația nu sunt naturale. Ele se câștigă prin durere,
precizie și disciplină necruțătoare. Acum nu mai există pauză. Este momentul antrenamentului combinat, în care dansul, muzica și eticheta se contopesc într-o rutină unică care testează toate limitele corpului și minții. Te poziționezi pe tatami, respirând adânc. Fiecare mișcare a zilei anterioare pare să se adune în greutatea corpului. Picioarele încă ard, brațele mai protestează, călcâiele pulsați din cauza tamancilor. Cocul rigid pe cap și rujul întărit pe buze amintesc că, la exterior, totul trebuie să rămână impecabil. Instructorul începe secvența, pași de dans sincronizați cu muzica, în timp ce gesturile de etichetă simulează interacțiunea cu clienții. Fiecare înclinare, fiecare rotație, fiecare atingere a instrumentelor trebuie să fie perfectă. Tatamiul rece sub picioare, rezistența kimonoului și presiunea obiului fac ca execuția fizică să fie aproape dureroasă. Fiecare mișcare cere control absolut al respirației, coordonare între grație și picioare și atenție la detaliile faciale și manuale. Transpirația curge, amestecându-se cu mirosul uleiului de păr, al pudrei de orez și al lemnului tatamiului. Ritmul se accelerează, iar efortul fizic și mental crește exponențial. Fiecare pas greșit, fiecare notă falsă, fiecare înclinare imperfectă este corectată imediat de instructor, adesea prin atingere fermă sau demonstrație repetată, întărind disciplina și presiunea constantă. Simți epuizarea invadând fiecare mușchi, dar menții postura perfectă, expresia senină, ochii atenți. Tensiunea mentală este la fel de intensă ca cea fizică. Fiecare detaliu al performanței trebuie să fie impecabil. Fiecare gest de dans, fiecare notă cântată și fiecare mișcare de etichetă trebuie să fie simultan grațioasă și precisă. Pe măsură ce ședința continuă, percep contrastul crud. În interior, durere, oboseală și transpirație. La exterior, perfecțiune absolută și mască impenetrabilă. Este un exercițiu de rezistență tăcută, transformând suferința fizică și mentală în frumusețe estetică, grație și prezență. Fiecare repetare întărește că viața unei geishe nu ține de glamour, ci de disciplină extremă, efort continuu și abilitatea de a ascunde epuizarea în spatele fiecărui gest calculat. Când antrenamentul combinat se încheie, te înclini ușor, respirând adânc. Corpul este greu, mușchii ard, dar masca rămâne impecabilă. Transpirația curge pe colțurile feței, duzele rigide amintesc de perfecțiunea cerută, iar fiecare gest, pași și note executate cu precizie întăresc realitatea. Frumusețea unei geishe se câștigă prin durere, disciplină și rezistență care depășesc limitele umane. Capitolul 04. Între artă și servitute, prețul de azâmul străinilor. Și, în cele din urmă, a venit momentul ca oaspeții să sosească. Simți corpul epuizat după antrenamentul combinat, mușchi dureroi, kimono greu, obii strâns, transpirația încă lipită pe ceafă. Dar, în interior, mintea rămâne concentrată. Frumusețea și perfecțiunea pe care oaspeții le așteaptă depind de fiecare detaliu, postură, expresie, gesturi, privire. Nu există loc pentru slăbiciune sau distragere. Respira adânc, ajustând ușor kimonul pe umeri și verificând cocul rigid de pe cap. Fiecare fir de preieșit din locul lui ar putea compromite impresia transmisă în câteva secunde. Rujul roșu întărit pare aproape un memento fizic. Duzele nu pot greși, expresia trebuie să rămână impecabilă. În timp ce merg pe coridoarele tăcute, frigul tatamiului contrastează cu căldura care urcă în corp, rezultat al efortului fizic și al anxietății. Fiecare pas este calculat. Tălpile ating ușor podeaua. Echilibrul este menținut datorită antrenamentului extenuant. Fiecare gest un test tăcut de coordonare și eleganță. Sunetul ușilor de hârtie care alunecă anunță sosirea vocilor externe. Simți mirosul de tămâie amestecat cu lemnul lustruit, intensificând conștientizarea fiecărui detaliu din jur. Fiecare zgomot, fiecare mișcare este amplificat. Orice scăpare în percepție ar putea fi observată de ospeți, iar tu trebuie să fii pregătită să reacționezi cu grație și naturalețe. Mintea se pregătește pentru dansul tăcut care urmează, aplecarea la momentul potrivit, ajustarea privirii, controlul respirației, oferirea primului zâmbet. În spatele fațadei elegante, fiecare mușchi protestează din cauza oboselii acumulate, fiecare tendon încă rigid amintește de repetiții. Și totuși, menții masca perfectă. Timpul pare să se dilateze. Tensiunea fizică și mentală se amestecă cu anticiparea.
Prezența oaspeților este un test acut de rezistență, disciplină și stăpânire totală a propriului corp. Te concentrezi asupra fiecărui detaliu, știind că fiecare gest și fiecare privire vor spune mai mult decât cuvintele ar putea vreodată. Și apoi, auzi pașii primului invitat apropiindu-se, primul test al rutinei tale zilnice de perfecțiune, și simți amestecul de adrenalină și epuizare care definește viața unei geișe. Pașii oaspeților se apropie. Simți frigul tatamiului sub picioarele goale, greutatea kimonoului care apasă fiecare mușchi, iar cocul rigid amintește că fiecare mișcare a gâtului trebuie calculată. Rujul întărit menține duzele nemișcate, ca și cum ar face parte din corp. Fiecare gest trebuie perfect, elegant, fără urme de oboseală sau nervozitate. Când deschizi ușa de hârtie pentru a-i primi, respira adânc. Ospeții nu sunt întotdeauna amabili. Unii observă fiecare detaliu, îți testează răbdarea cu priviri severe sau mici provocări tăcute. Fiecare înclinare, fiecare mișcare a mâinilor și a trunchiului trebuie să fie impecabilă. Orice neglijență ar putea fi remarcată și interpretată ca lipsă de antrenament sau lipsă de respect. Te aplegi încet, simțind rigiditatea corpului și rezistența kimonoului. Înclinarea cere concentrare. Mușchii spatelui, trunchiului și picioarelor ard discret, în timp ce brațele urmează curba cu precizie. Tatamiul rece amplifică fiecare senzație în căld și glezne. Masca de seninătate este obligatorie, chiar și atunci când în interior simți tensiune, oboseală și un fior care străbate coloana. În timp ce menți postura, observi așteptarea în privirile oaspeților. Unii zâmbesc cu bălândețe, alții rămân critici, evaluând fiecare detaliu în tăcere. Îți ajustezi corpul, gesturile, privirea și chiar ritmul respirației, transformând efortul fizic și anxietatea emoțională în grație aparentă. Când te ridici din înclinare, simți kimonoul apăsând și mai mult pe umeri, obiul limitând respirația adâncă, iar transpirația ușoară curgând pe ceafă. Fiecare mișcare este un test de disciplină, mâini delicate, degete nemișcate atinând obiectele, os atenți, expresie calmă. Interacțiunea cere să ascunzi orice semn de oboseală sau disconfort, chiar și în fața ospeților nerăbdătorii. Tensiunea mentală este constantă. Fiecare gest de salut, fiecare înclinare, fiecare zâmbet calculat este un dans tăcut de rezistență fizică și autocontrol emoțional. Și, pe măsură ce ospeții încep să se așeze, percep că succesul interacțiunii nu depinde doar de aparență, ci de capacitatea ta de a transforma efortul și durerea în grație și prezență absolută. Ceaiul este gata, așezat pe mica tavă pe care o porți cu mâini delicate, dar tensionate. Fiecare mișcare cere precizie. Greutatea porțelanului, echilibrul tăvii și postura impecabilă a corpului trebuie să convergă într-o armonie absolută. Kimonoul încă strânge talia, obiul limitează respirația și corpul pare să ceară ușurare, dar știi că nu există loc pentru greșeli. Mereu încet către ospeți, simțind tatamiul rece sub picioare și greutatea cocului rigid pe cap. Fiecare pas este calculat, fiecare înclinare a tăvii ajustată cu grijă, ca și cum fiecare gest ar avea viață proprie. Transpirația curge pe ceafă, amestecându-se cu mirosul pudrei de orez și al uleiului de păr, dar fața ta rămâne senină, expresia calmă și zâmbetul discret. Aspeții te privesc cu atenție. Unii zâmbesc, alții rămân impasibili, testând precizia mișcărilor tale. Un gest greșit, o intare subtilă, ar putea dezvălui oboseala sau nesiguranța ta, ceva absolut inacceptabil. Simți tensiunea crescând. Fiecare mușchi al corpului trebuie să coopereze, fiecare fibră reacționează la efortul de a menține postura și echilibrul. La servire ceaiului, degetele presează ușor porțelanul, evitând orice vibrație sau înclinare greșită. Căldura băuturii traversează ceramica, amintind că fiecare detaliu este simțit nu doar vizual, ci și fizic. Brațele dor, umerii ard, dar perfecțiunea aparentă nu trebuie să eșueze. Fiecare client evaluează tăcut, fiecare reacție a lor reflectă succesul sau eșecul tău invizibil. Pe măsură ce mereu printre invitați pentru a distribui ceaiul, observi subtilități. O privire critică, un zâmbet ușor de aprobare, un gest de nerăbdare. Totul cere reacție imediată, dar controlată, postura ajustată, mâini elegante, înclinare perfectă, voce blândă și măsurată dacă trebuie să vorbești.
Tensiunea fizică și mentală se amestecă cu concentrare absolută, creând un dans tăcut de disciplină și precizie. Când termini servirea, respira adânc, simțind greutatea kimonoului, presiunea obiului și mușchii obosiți. Dar masca rămâne impecabilă. Fiecare gest, fiecare pas, fiecare mic contact cu clientul întărește realitatea. Frumusețea, grația și prezența unei geishe sunt câștigate prin efort extrem, disciplină tăcută și autocontrol absolut, chiar și când lumea din jur îi testează constant perfecțiunea. Ceaiul servit, urmează acum conversația. Fiecare cuvânt trebuie măsurat, fiecare gest calculat subtil. Corpul încă poartă ore de antrenament, kimono greu, obii strâns, mușchi dureroși. Fiecare înclinare, fiecare mișcare a mâinilor, fiecare zâmbet cere coordonare absolută și autocontrol extrem. Clienții te privesc cu atenție. Unii caută distracția autentică, alții îți testează răbdarea cu întrebări capcane sau priviri critice. Un ton greșit, un zâmbet imperfect, o pauză nepotrivită pot dezvălui oboseală sau nesiguranță, ceva inacceptabil. Fiecare cuvânt trebuie să sune natural, dar controlat. Fiecare râs trebuie delicat și perfect, chiar dacă corpul tău imploră odihnă. Frica și manipularea subtilă se amestecă. Cuvinte nespuse, intenții doar sugerate prin privire, creează o presiune care cere control absolut al minții. Un gest imperfect, o privire deviată în momentul greșit, poate dezvălui oboseală, anxietate sau nesiguranță, slăbiciuni pe care clienții le pot exploata subtil. Îți ajustezi postura continuu, umeri drepți, brațe ușoare și flexibile, mâini mereu delicate. Rujul rigid și pudrat de orez întărită pe față limitează mișcările mici, amintind că fiecare expresie trebuie precisă, fiecare detaliu calculat. Transpirația curge pe ceafă și pe spate, amestecându-se cu mirosul uleiului de păr și al kimonului greu, dar nimic nu trebuie să fie vizibil. În timp ce conversez, observ subtilitatea dinamicii. Clienții nerăbdătorii testează calmul, alții caută atenție și aprobare. Mintea se grăbește să anticipeze răspunsuri, să ajusteze tonul, să moduleze vocea, iar corpul trebuie să rămână ușor, elegant, aproape plutitor. Fiecare pauză, fiecare înclinare, fiecare gest al mâinilor este o coreografie tăcută de prezență și stăpânire. Tensiunea emoțională este aproape tangibilă. Anxietate, epuizare și dorința de a impresiona se amestecă, dar masca rămâne impecabilă. În interior, inima bate mai repede, respirația se ajustează la efortul fizic și mental, dar exteriorul rămâne grațios, sigur, încântător. Când conversația se încheie, simți o ușurare temporară, dar știi că orice relaxare prematură ar fi observată. Fiecare gest verbal și non-verbal întărește disciplina absolută care susține viața ta. Și, chiar obosită, percepi că fiecare cuvânt, fiecare zâmbet, fiecare pauză este o dovadă tăcută că perfecțiunea unei geishe nu este naturală. Este câștigată prin durere, practică și autocontrol neclintit. În timp ce te miști printre oaspeți, nu poți să nu observi celelalte geishe din jur. Fiecare înclinare, fiecare gest, fiecare zâmbet este măsurat, evaluat și comparat tăcut cu al tău. Greutatea kimonoului, strângerea obiului și rigiditatea cocului sunt împărtășite, dar abilitatea și grația fiecăruia devin un fel de competiție invizibilă. Simți corpul epuizat, mușchi dureroi, călcâie pulsând în tamanci, transpirație curgând pe spate. Totuși, trebuie să menții postura perfectă și chipul senin. Fiecare mică greșeală a altei geishe, fiecare gest mai elegant decât al tău, este observată și înregistrată mental. Există un joc tăcut de atenție și percepție. Cine se remarcă mai mult, cine menține mai bine masca, cine încântă mai mult clienții și instructorii prezenți. Tensiunea emoțională este constantă. O privire critică a unei colege sau un zâmbet ușor superior poate declanșa un val de alertă și anxietate. Îți ajustezi imperceptibil postura, brațele, poziționarea picioarelor. Fiecare gest trebuie să rămână impecabil, chiar și atunci când simți corpul strigând după ușurare. Tăcerea care învăluie coridoarele și tatamiul amplifică fiecare sunet, alunecarea sandalelor, atingerea delicată a mâinilor de porțelan, scârțitul ușor al cordelor șamisenului. Totul pare amplificat, făcând ca fiecare acțiune a ta și a colegilor să fie și mai semnificativă. Chiar și în fața competiției tăcute, nu există loc pentru ostilitate deschisă.
Totul este subtil, un dans al percepției și autocontrolului. Înveți să ascunzi frustrarea, invidia sau anxietatea, înlocuindu-le cu grație și eleganță. Fiecare gest, fiecare pas, fiecare înclinare este o amintire că excelența este singura monedă de valoare în lumea ta. Îți dai seama că stăpânirea tăcută asupra clienților nu este suficientă. Este timpul să folosești subtilitate și persuasiune. Fiecare gest, fiecare înclinare, fiecare atingere delicată se transformă într-un instrument de comunicare non-verbală. Kimonoul greu și obiul strâns continuă să preseze corpul, amintindu-ți că efortul fizic este mereu prezent, chiar și în cele mai delicate momente. Pe măsură ce te apropii de un client anume, simți căldura crescând sub presiunea mediului închis și frigul tatamiului sub picioare. Transpirația curge pe gât, amestecându-se cu pudra de orez de pe față, dar expresia ta rămâne imperturbabilă. Seducția nu este explicită, este un joc de priviri, pauze, gesturi subtile. Un zâmbet aproape imperceptibil, o ușoară înclinare a capului, o atingere delicată de vit, totul calculat pentru a stârni interes, curiozitate sau admirație, fără a dezvălui efort sau intenție directă. Învățând să echilibreze puterea și vulnerabilitatea, să par delicată și fragilă în anumite momente, dar să controlezi situația complet. Fiecare gest este studiat astfel încât clientul să simtă dorință, respect sau admirație, fără să-și dea seama că este ghidat. Corpul încă doare. Kimonoul limitează fiecare mișcare, dar mintea transformă oboseala în grație și prezență absolută. Respirația rămâne măsurată, fiecare mușchi tensionat și controlat, în timp ce observi reacțiile. O privire fixă prelungită, o înclinare ușor greșită a clientului, o tensiune imperceptibilă pe care o poți manipula. Totul este folosit pentru a crea influență tăcută. Chiar și în mijlocul epuizării, controlul emoțional și fizic este absolut. Oboseala intensă nu poate fi vizibilă. Fiecare mușchi, fiecare gest, fiecare expresie este o mască perfectă, păstrând aparența de lejeritate și naturalețe. Persuasiunea este aproape invizibilă, dar implacabilă. Conduci clientul fără ca el să observe, echilibrând prezența, puterea și vulnerabilitatea în fiecare moment. La finalul acestei interacțiuni există o senzație tăcută de victorie. Ai folosit corpul, mintea și disciplina pentru a conduce o situație complexă cu grație, control și eficiență. Transpirația curge, mușchii dor, dar masca rămâne impecabilă, consolidând realitatea că viața unei geishi este formată din efort, subtilitate și stăpânire absolută, chiar și atunci când nimeni nu observă. Când sesiunea se încheie, respiri adânc, simțind ușurare și epuizare, dar și o vigilență tăcută. Fiecare colegă este o referință și o amenințare. Fiecare acțiune a ta și a lor întărește că viața unei geishi nu este definită doar de disciplină și efort fizic, ci și de atenție constantă, autocontrol emoțional și o competiție care nu se declară niciodată, dar este mereu prezentă. Murmurul final al clienților anunță sfârșitul întâlnirii. Simt fiecare mușchi epuizat, spatele dureros, călcăiele pulsând în tamanci, iar kimonoul greu presând fiecare centimetru al corpului. Totuși, postura rămâne impecabilă, mișcările sunt delicate, iar masca de serenitate intactă. Te apleci pentru ultima dată, respectând cu precizie ritualul de despărțire. Fiecare înclinare a trunchiului, fiecare poziție a mâinilor, fiecare pas înapoi este calculat cu grijă. Tatamiul rece sub picioare amplifică senzația fiecărui contact cu solul, amintindu-ți că fiecare detaliu fizic contribuie la impresia finală lăsată asupra clienților. Pe măsură ce clienții pleacă, instructorii și colegii le observă în tăcere. O privire, un gest minim, poate transmite aprobare sau dezaprobare. Evaluarea nu este verbală, este tăcută, aproape imperceptibilă, dar necruțătoare. Simți tensiunea mentală încă prezentă, amestecată cu o senzație subtilă de ușurare. Sesiunea s-a terminat, dar rutina și efortul continuă. Transpirația curge pe gât, pe spate și pe brațe, amestecându-se cu pudra de orez și uleiul de păr, amintind de efortul fizic și disciplina tăcută. Respira adânc, conștientă de epuizarea profundă, dar și de satisfacția tăcută de a fi menținut perfecțiunea aparentă. Fiecare gest, fiecare înclinare, fiecare zâmbet controlat întărește că, pentru o geishă, frumusețea și grația nu sunt naturale, sunt câștigare prin durere, disciplină și autocontrol extrem.
Pe măsură ce te depărtezi, ajustezi kimonoul, obiul și cocul, pregătindu-te pentru următoarea rutină. Masca rămâne impecabilă, dar în interior simți fiecare mușchi obosit, fiecare tendon dureros, fiecare picătură de transpirație, amintind că viața unei geishe este un dans continuu între efort fizic, presiune mentală și excelență estetică. Ziua nu s-a terminat încă, dar pentru moment există un moment tăcut de reflexie și pregătire pentru următoarele provocări, întărind că fiecare detaliu al antrenamentului, muzicii, dansului și interacțiunii sociale face parte dintr-un ritual continuu care definește existența celui care a ales sau a fost ales să trăiască astfel. Murmurul final al clienților anunță sfârșitul întâlnirii. Te retragi încet, fiecare pas calculat, menținând postura perfectă și echilibrul delicat sub greutatea kimonoului și rigiditatea cocului. Tatamiul rece presează picioarele, iar mușchii încă obosesc amintesc de efortul de ore întreg de dans, muzică și etichetă. Când faci ultima plecăciune, simți fiecare articulație tensionată și fiecare fibră musculară lucrând pentru ca gestul să fie impecabil. Fiecare înclinare a trunchiului, fiecare mișcare a mâinilor, fiecare pas înapoi este controlat cu precizie, transmițând grație chiar și când corpul cere odihnă. Masca rămâne senină, ascunzând epuizarea, dar în interior fiecare mușchi protestează în tăcere. Pe măsură ce te îndepărtezi, mintea ta se întoarce spre reflecție. Fiecare gest din întâlnire, fiecare interacțiune cu clienții și colegele, fiecare înclinare și zâmbet este revizuit. Greșeli subtile, gesturi ușor în afara ritmului, mici erori de expresie sau postură sunt reținute, la fel ca și succesele care par aproape imperceptibile pentru ceilalți, dar semnificative pentru tine. Această analiză tăcută face parte din disciplina, a înțelege unde poți îmbunătăți, fără a arăta vreodată slăbiciune sau descurajare. Și apoi apare senzația de ușurare. Corpul obosit simte o relaxare ușoară, dar epuizarea extremă încă pulsează în fiecare mușchi. Transpirația curge pe gât și spate, amestecându-se cu pudra de orez și uleiul de păr, în timp ce realizezi că, în ciuda efortului aproape insuportabil, perfecțiunea aparentă a fost menținută. Masca rămâne impecabilă și, chiar în mijlocul epuizării, există un sentiment tăcut de împlinire. Fiecare gest controlat, fiecare zâmbet și fiecare înclinare întăresc măiestria dobândită prin disciplină, efort și autocontrol. Pentru câteva momente, liniștea este aproape palpabilă. Ziua continuă. Corpul încă simte semnele antrenamentului intens, dar pentru momente există un interval de evaluare tăcută. Știi că fiecare pas făcut, fiecare notă cântată și fiecare gest executat impecabil construiesc rutina care definește viața unei geishe. Capitolul 05. Secrete și trădări pe coridoare cui servești cu adevărat? Mereu pe coridorul îngust al casei de geishe, tatamiul rece sub picioarele goale, fiecare pas măsurat pentru a nu face nici cel mai mic zgomot. Kimonoul strânge talia, obiul limitează respirația, iar cocul rigid pe cap pare să marcheze fiecare înclinare a coloanei. Fiecare mușchi încă doare de la antrenamentele și întâlnirile anterioare, dar atenția acum este mentală. Coridoarele ascund mai mult decât dezvăluie. Mediul este tăcut, dar tăcerea este înșelătoare. Murmure, paci ușor, clinchetul obiectelor mici sau alunecarea sandalelor te avertizează. Fiecare gest, fiecare privire între colegi poate ascunde secrete sau intenții ascunse. Observ subtilități imperceptibile. O mișcare ușoară a capului, încruntarea sprâncenelor, un zâmbet stăpânit sau privire deviată. Fiecare detaliu este o informație, o pistă tăcută despre alianțe, intrigi și posibile trădări. Pe măsură ce mereu, corpul reacționează, coloana rigidă, mușchii tensionați, respirația măsurată, fiecare senzație amplifică tensiunea psihologică. Transpirația curge încet pe gât și spate, amestecându-se cu pudra de orez și uleiul de păr. Vigilenta este constantă, fiecare secundă poate dezvălui o oportunitate sau un pericol. Îți dai seama că nu doar traversezi fizic coridorul, străbați o rețea de putere tăcută, unde fiecare acțiune a ta și a colegilor este observată și interpretată. Mintea funcționează la viteză maximă, evaluând semnale, anticipând mișcări, calculând riscuri. Un pas greșit, o privire prelungită, un gest interpretat greșit, o icea alune care poate schimba percepțiile și alianțele, chiar dacă nimeni nu rostește un cuvânt. Coridorul este o scenă invizibilă de observație și strategie.
Epuizarea fizică se amestecă cu tensiunea mentală. Fiecare mușchi obosit, fiecare călcâi dureros, fiecare presiune a kimonoului amintește că menținerea posturii perfecte este doar o parte a provocării. În interior, corpul cere odihnă, dar mintea rămâne alertă, analizând, interpretând și reacționând în tăcere. Înaintând, fiecare pas devine o coreografie tăcută de echilibru între atenție și autoprotecție, conștientă că ceea ce se dezvăluie pe coridoare poate determina nu doar reputația ta, ci și siguranța și poziția ta în cadrul casei. Coridorul tăcut dezvăluie mai mult decât pași și șapte, dezvăluie dispute invizibile, rivalități tăcute care nu sunt anunțate, dar resimțite în fiecare gest. Pe măsură ce meru, observi priviri rapide între colege, înclinări subtile ale capului, modul în care fiecare ajustează kimonoul sau cocul. Totul este evaluat, măsurat și comparat. Corpul încă poartă greutatea antrenamentului, mușchii dureroși și kimonoul greu strângând talia, dar mintea trebuie să fie alertă. Fiecare zâmbet controlat, fiecare gest de curtoazie, fiecare înclinare perfectă este observată. Competiția nu este declarată prin cuvinte, se dezvăluie prin priviri, subtilități și microexpresii. Simți presiunea crescând. Fiecare pas poate fi evaluat. Fiecare înclinare a trunchiului, fiecare mișcare a mâinilor și picioarelor este comparată. Detalii minime fac diferența. Fermitatea posturii, ușurința pașilor, precizia unui gest. O mică greșeală poate altera percepția colegilor sau clienților și poate influența poziția ta în cadrul casei. Tensiunea mentală și fizică se amestecă. Transpirația curge pe gât și spate. Picioarele dor pe tatamiul rece, dar expresia rămâne senină. În interior, analizezi. Cine observă cu interes real? Cine ascunde invidie sau ostilitate? Cum îți ajustezi gesturile pentru a iei în evidență, fără a părea arogantă sau nesigură? Pe măsură ce meru, realizezi că competiția invizibilă este constantă. Fiecare acțiune este un test tăcut, fiecare zâmbet și inclinare o probă de grație și autocontrol. Este necesar să combini disciplina fizică, prezența absolută și inteligența emoțională pentru a-ți menține poziția, reputația și respectul. Coridorul este un teren de observație și strategie. În timp ce mușchii obosiți suportă greutatea kimonoului și rigiditatea cocului, mintea rămâne alertă, decodificând semnale, anticipând intenții și planificând mișcări. Fiecare pas este un dans tăcut între efort fizic, vigilență psihologică și supraviețuire socială. Pe măsură ce coridoarele se întind în fața ta, realizezi că ceea ce se aude între șoapte și gestul este la fel de puternic ca orice gest sau zâmbet. Fiecare murmur conține indicii, fiecare înclinare a capului dezvăluie intenții, iar fiecare conversație întreruptă prematur lasă loc pentru interpretări. Te miști cu grijă, simțind greutatea kimonoului, obiul strângând talia și cocul rigid marcând fiecare înclinare a coloanei. Tatamiul rece amplifică fiecare pas, amintindu-ți că efortul fizic se amestecă cu vigilența constantă. Transpirația curge pe gât și spate, amestecându-se cu pudra de orez, în timp ce acorzi atenție tuturor lucrurilor nespuse. Secrete sunt schimbate în tăcere între colegi, informații despre clienți, instrucțiuni ale instructorilor, mici greșeli sau succese observate în timpul întâlnirilor. A ști să asculți fără a fi detectată este o artă. Fiecare detaliu este procesat mental. Cine împărtășește, cine observă, cine manipulează și care sunt intențiile din spatele fiecărui gest. Tensiunea mentală este constantă. A păstra un secret este la fel de important ca a obține informații. A decide când să acționezi sau când să rămâi neutră necesită autocontrol absolut. O greșeală, un comentariu nepotrivit, poate afecta reputații, alianțe și chiar siguranța ta în cadrul casei. Îți dai seama că cunoașterea tăcută este putere. A ști ce se întâmplă fără a fi detectată permite să anticipezi mișcările, să ajustezi gesturile și strategiile și să te protejezi de manipulări sau trădări. Fiecare microexpresie, fiecare șoaptă, fiecare gest este înregistrat și evaluat, creând o rețea de informații care îți menține avantajul față de colegi și clienți. Chiar și atunci când mușchii obosiți protestează, corpul și mintea rămân în alertă maximă. Fiecare pas, fiecare gest, fiecare mișcare a capului sau a mâinilor este calculată nu doar pentru a menține grația și eleganța, ci și pentru a absorbi și interpreta semnale invizibile de putere și vulnerabilitate. La final, înțelegi,
A supraviețui pe coridoare nu este doar o chestiune de disciplină fizică, ci de percepție, inteligență emoțională și capacitatea de a folosi secretele și informațiile ca arme tăcute. Masca impecabilă rămâne, ascunzând tensiunea, oboseala și vigilența constantă, în timp ce mintea colectează fiecare detaliu, pregătindu-se pentru următoarele intrigi tăcute. Și atunci, coridorul care părea doar un spațiu fizic se dezvăluie ca un câmp de tensiune tăcută. Fiecare privire care se intersectează cu a ta, fiecare înclinare de cap a unei colege sau a unui client, poate ascunde intenții ascunse. Înveți să deșifrezi semnale subtile, să simți când cineva încearcă să manipuleze, să testeze sau să trădeze, fără ca vreun cuvânt să fie rostit. Corpul încă doare, kimonoul greu, obiul strângând talia, mușchii obosiți de efortul zilelor anterioare. Dar mintea este în alertă maximă. Un gest minim, mâini încrucișate, priviri deviate, un zâmbet prelungit, poate indica ostilitate ascunsă sau dorința de a testa reacția. Îți dai seama că trădările sunt aproape întotdeauna tăcute, comentarii discrete, informații distorsionate, zâmbete de aprobare care ascund invidie sau dispreț. Tensiunea crește cu fiecare pas, fiecare respirație măsurată, fiecare mișcare calculată pentru a nu revela oboseală sau nesiguranță. Transpirația curge pe ceafă și pe spate, amestecându-se cu pudra de orez, amintindu-ți că fiecare detaliu fizic poate întări sau trăda prezența ta. Manipularea este un dans invizibil. Unele colegi încearcă să impună teamă sau îndoială, în timp ce altele caută mici avantaje prin semnale aproape imperceptibile. Înveți să răspunzi fără a confrunta. Un gest al mâinii, o înclinare a corpului, un zâmbet stăpânit, măsuri subtile care neutralizează amenințările și reafirmă prezența și controlul tău. Chiar și în fața intențiilor ascunse, masca rămâne impecabilă. Fiecare mușchi tensionat, fiecare pas calculat, fiecare gest elegant nu servește doar pentru a menține grația, ci și pentru a-ți proteja poziția, reputația și siguranța emoțională. Devii simultan observatoare și strategi, transformând trădarea tăcută în cunoaștere și oportunitate. La capătul coridorului, respiri adânc, simțind greutatea corpului obosit, presiunea kimonoului și a obiului, dar cu mintea alertă. Fiecare pas parcurs printre secrete și manipulări întărește lecția. În viața unei geishe, aspectul și percepția sunt arme la fel de ascuțite ca disciplina fizică, iar capacitatea de a citi intenții ascunse definește cine stăpânește cu adevărat spațiul. Pe măsură ce te plimbi prin coridoare, simți greutatea fiecărei decizii tăcute. Fiecare gest, fiecare cuvânt măsurat, fiecare înclinare perfectă face parte dintr-un echilibru delicat între loialitate, supraviețuire și autoprotecție. Clienții, colegele și instructorii observă, chiar dacă nu vorbesc. Fiecare privire, fiecare expresie, fiecare șaptă îți influențează drumul. Corpul doare, mușchii pulsează, iar kimonoul greu apasă pe fiecare articulație, dar mintea rămâne ascuțită, analizând. Cui trebuie să servești mai întâi, clienților, casei, colegilor sau ție însăți. Fiecare alegere are consecințe. Fiecare acțiune poate întări sau slăbi poziția ta. Fiecare alunecare poate revela vulnerabilitate. Îți dai seama că viața unei geishe este o rețea complexă de interese conflictuale. Loialitatea nu este simplă, iar supraviețuirea cere strategie constantă. Secretul este să echilibrezi grația și disciplina cu percepția psihologică, transformând tensiunea și vigilența în control absolut. Transpirația curge pe gât și spate, amestecată cu pudra de orez de pe față. Epuizarea fizică este intensă, dar masca rămâne impecabilă. În interior, inima încă bate rapid, mușchii protestează, dar mintea menține vigilența. Fiecare pas, fiecare gest și fiecare expresie trebuie calculată, nu doar pentru a plăcea sau impresiona, ci pentru a te asigura că supraviețuiești și prosperi într-un mediu unde secretele, rivalitățile și manipulările tăcute sunt constante. La capătul coridorului, respiri adânc, simțind o ușurare parțială și epuizare extremă. Masca rămâne senină, dar în interior procesezi fiecare detaliu, informațiile dobândite, semnalele percepute, alianțele și amenințările. Toate acestea compun strategia invizibilă care îți susține poziția și definește viața zilnică a unei geishe. Tensiunea nu se încheie, ea doar se transformă în vigilență tăcută, pregătindu-te pentru următoarele provocări, întâlniri și intrigi.
La fiecare pas, la fiecare gest, lecția se repetă. Aspect perfect, control absolut și percepția ascuțită sunt singurele certitudini într-o lume a secretelor și trădărilor ascunse. Te așezi singură, kimonoul greu încă strângând talia, cocul rigid imprimat în păr și picioarele pulsând de la uzura constantă a sandalelor. Pudra de orez încă acoperă o parte din față, amintind de fiecare oră de machiaj meticulos, fiecare strat aplicat pentru a ascunde oboseala și imperfecțiunile. Corpul dore, mușchii arci și respirația este încă grea, dar mintea reușește, în sfârșit, să încetinească pentru reflecție. Tot ce părea glamour și delicatețe era, de fapt, disciplină extremă, durere constantă și vigilență tăcută. Fiecare zâmbet perfect, fiecare gest grațios, fiecare înclinare și fiecare pas erau câștigate prin efort fizic intens și autocontrol mental absolut. Greutatea kimonoului, rigiditatea cocului, durerea în picioare, strângerea obiului, toate făceau parte dintr-o mască impecabilă care ascundea oboseala, frica și epuizarea. Îți amintești privirile clienților, încărcate de dorință, curiozitate și, adesea, de o manipulare tăcută. Îți amintești rivalitățile invizibile dintre colege, secretele șoptite în coridoare și trădările tăcute care cereau vigilență constantă. Toate acestea compuneau o rutină în care fiecare acțiune era calculată și fiecare gest avea multiple straturi de semnificație. Glamourul, muzica, dansul și prezența elegantă erau doar suprafața. În interior, era o lume de durere fizică, tensiune mentală și disciplină extremă. Perfecțiunea era cerută, nu opțională. Epuizarea era constantă, dar masca nu putea ceda niciodată. Fiecare greșeală, fiecare mică imperfecțiune putea costa reputația, poziția și siguranța în cadrul casei. Pe măsură ce corpul își permite, în sfârșit, să se relaxeze, simți contrastul dintre imaginea pe care lumea o vedea și realitatea prin care ai trecut. Nu era doar frumusețe și grație, era rezistență, suferință tăcută, calcul psihologic și control absolut al corpului și al minții. Lecția este clară, ceea ce pare strălucitor dezvăluie rar sacrificiile care îl susțin. Tăcerea camerei este acum aproape palpabilă. Respira adânc, simțind fiecare mus obosit, fiecare articulație dureroasă și fiecare picătură de transpirație care se usucă pe față. Masca rămâne impecabilă, dar adevărul este evident. În spatele frumuseței există o viață de efort continuu, disciplină extremă și vigilență constantă. Și, închizând ochii pentru o clipă, înțelegi, viața unei geișe nu este despre lux sau glamour, ci despre durere, disciplină, strategie și perseverență tăcută, o existență în care fiecare zâmbet este câștigat, fiecare gest este exersat și fiecare privire este atent calculată. Este timpul să revii la tine însăți. Încheiind această călătorie, nu porți cu tine durerea acelei zile. Ea rămâne unde a fost întotdeauna, în trecut. Ceea ce rămâne este percepția tăcută că ceea ce astăzi pare banal, libertatea, puterea de a alege, dreptul de a nu fi de acord, este, de fapt, extraordinar. Și poate că aceasta este singura pace posibilă pe care această poveste o oferă. Nu pacea unui final fericit în acea lume, ci pacea revenirii la ta, întregă, în siguranță, cu corpul liber să existe pur și simplu, fără ca acest lucru să fie un act de rezistență. Îți deschizi ochii. Ziua modernă continuă. Și, pentru prima dată de când a început această experiență, nu trebuie doar să supraviețuiești. Poți, pur și simplu, să trăiești. Să ți-a plăcut acest videoclip, te rugăm să te abonezi și să rămâi cu noi. Aici. Fiecare noapte aduce o nouă poveste, iar fiecare șapte a trecutului se transformă în liniște pentru prezent. Rămâi. Respiră. Lasă poveștile să aibă grijă de somnul tău.